Salutare din Istanbul! În vlogul anterior eram în Muscat la 27 de grade, iar acum suntem în Istanbul la 4 grade. Voi vedeți vlogul ăsta puțin mai târziu pentru că am rămas puțin în urmă cu editatul și s-au cam decalat vlogurile. A fost o perioadă mai aglomerată pentru noi, dar o să recuperăm. Când am ajuns în Istanbul, acum 2 zile, erau tot 3-4 grade și după un an de zile la caniculă am simțit de parcă am ajuns în Siberia. Deci mi-era atât de frig, niciodată n-am simțit un așa frig. După un an de zile la peste 30 de grade, simțeam alea 4 grade ca gerul din Iacuția. Eram și foarte obosiți pentru că nu dormisem. Cu noapte înainte am avut zborul la 4:30 dimineața, am avut și întârziere, am plecat mai târziu, am stat mai multe ore în aeroport, am ajuns în Istanbul pe la 10 dimineața și nu eram odihniți. Și apropo de stat în aeroport, aeroportul din Muscat e aeroportul nostru preferat de până acum. E mai micuț, nu-i foarte alambicat, nu e aglomerat, sunt foarte multe locuri în care să stai relaxat, în care să te poți întinde și chiar e cel mai fain aeroport în care am stat noi până acum. Așa, cum să revin la locația actuală. Suntem în Istanbul pentru a 3-a oară, a 4-a oară. În ultimii 2 ani, călătoriile noastre au început și s-au încheiat în Istanbul. Avem deja vloguri pe canal de aici din oraș. Am filmat mai multe videouri în Istanbul. Am vizitat deja mai parte din oraș, am văzut principalele obiective turistice. Deci vlogul ăsta nu e neapărat despre Istanbul, nu o să mai prezentăm încă o dată orașul. E mai mult un vlog de încheiere a călătoriei noastre în Asia de Sud și de Sud-Est. După un an și 2 luni ne întoarcem acasă. În Istanbul ne-am cazat în cartierul Ayvansaray, care e lângă cartierul Fatih, cel cu căsuțe colorate, dacă îl știți. Plătim 130 de lei pe noapte. Într-adevăr, de acum un an, când am fost ultima dată, au mai crescut prețurile la cazare, la transport, la servicii, la obiectivele turistice, au crescut destul de mult taxele și la mâncare, dar la mâncare mai puțin. Când am ajuns, primul lucru pe care l-am vrut a fost un simit și am băut un ayran și am fost să mâncăm pide, pentru că ne gândeam de mai multe zile la ea. E fain să revenim în Turcia. Noi în 2023 am stat 6 luni în Turcia și ne era doar de anumite feluri de mâncare de aici. Acum ne plimbăm prin oraș, nu foarte mult pentru că e destul de frig, dar poate mai ajungem prin bazar, vedem ce mai facem pe parcurs. Din Muscat am avut zbor cu Pegasus, prima oară când am zburat cu Pegasus, cu compania low cost din Turcia, și a fost un zbor destul de ok, adică n-am avut turbulență sau alte situații mai neplăcute. Singurul aspect a fost că am plecat cu întârziere din Muscat, aproape 2 ore, pentru că vremea în Istanbul a fost destul de capricioasă, am înțeles, în ultimele zile. Dar a fost bine că n-am avut zbor anulat, pentru că în perioada respectivă erau foarte multe zboruri anulate, nu știam asta. Când am ajuns în Turcia, ne-am întors parcă într-un loc în care deja eram foarte familiarizați, eram foarte obișnuiți cu atmosfera, cu oamenii. Ne-a fost foarte ușor să ne găsim locuri unde să mâncăm sau locuri unde să ieșim dacă vrem să ieșim un pic în oraș. Și asta arată că Turcia chiar ne place mult, adică faptul că am stat 6 luni în 2023 n-a fost doar așa ca să vedem partea turistică a țării și cumva ne-am simțit foarte bine și chiar dacă în Istanbul nu e nu e oraș unde am stat foarte mult pentru că e foarte aglomerat și e mult mai greu să te deplasezi într-o parte în alta, fiind foarte mult trafic,
dar atmosfera din Turcia și cu oamenii de aici chiar ne place mult, adică am putea să locuim pentru o perioadă mai lungă în Turcia, cumva asta ni se confirmă. Doar că frigul ăsta după un an și 2 luni aproape, că n-am fost chiar în Asia de Sud-Est un an și 2 luni, dar și în Muscat când a fost destul de cald, a fost chiar bine. Asta e un pic așa o trecere bruscă, dar cumva suntem și obișnuiți, adică faptul că suntem din România unde am avut ieni și am crescut acolo, nu face așa bruscă trecerea asta, ca și atunci când am trecut de la vreme rece la temperaturi foarte mari și umiditate când am ajuns în Asia. Acum facem aclimatizarea pentru când mergem acasă. Da, pe oricum, pe când ajungem acasă, probabil că aproape de primăvara. Că, asta cumva a fost o vreme neobișnuit de rece și pentru Istanbul, probabil, că noi am fost și mai devreme în Istanbul, adică mai devreme ca și perioadă, la sfârșit de ianuarie sau așa, și nu era atât de frig, nu era zăpadă, dar acum a fost un val de aer siberian și s-a nimerit să fie când am ajuns și noi în Istanbul. Da, a fost bine că am mai avut ceva haine mai groase la noi, în bagaj, picăciuli și gecile, dar ieri am fost la Decathlon și ne-am mai luat câte un strat de haine, pantaloni de corp, câte un flis, șosete mai groase, că nu făceam față cu ce aveam. Cam de fiecare dată când venim în Turcia, mâncăm la genul ăsta de plimbătavă, unde nu prea ai cum să dai greș, că mâncarea e foarte gustoasă. Și ne-am luat supă de linte, bulgur, baclava și castraveți murați. Mi-am luat sfeclă roșie. Păi sfeclă? Da, și budincă de orez, cred că e. Și cât am plătit pe toate? Cam 40 de lei, cred că. Cam așa. 3 ori. Da, 45 de lei. Acum am venit în stația de autobuz și așteptăm să vină să mergem la cazare. Da, mai nou se poate plăti în Istanbul și cu cardul Visa când plătești la autobuz, pentru că nu se poate cash, doar că îți ia în plus cam 10 lire, 12 lire, deci vreo 1 leu, 1 leu 50, depinde de mijlocul de transport, pentru că ia un card, Istanbul Card se numește, și poate fi făcut în orice stație aproape, pentru care se plătește 130 de lire mai nou, adică undeva la 18 lei e cardul. Noi nu am făcut cardul respectiv pentru că erau câteva zile și n-am mers foarte des cu autobuz sau cu metrou sau cu tramvaiul, dar dacă stai mai mult de o săptămână sau chiar și o săptămână, e avantajos. Noi dacă ne făceam acum, când a fost prima dată, era 60 de lire, deci undeva la 7-8 lei, dar atunci n-am avut nevoie ca să mai puțin, 2 zile. Dar asta arată inflația din Turcia, pentru că s-a scumpit foarte mult și transportul în comun și cazările s-au scumpit mult. Adică la cazare noi am plătit aproape dublu față de acum un an, când a fost un an și o lună. Încă sunt rezonabile prețurile, dar rezonabile, da, cazarea... au mai crescut, da. Da, păi aproape s-a dublat. Cazarea unde am stat noi acum un an, am plecat spre Sri Lanka, un an și o lună, era 85 de lei, 90 de lei pe noapte. Și acum când am căutat să stăm tot acolo, era 160-170 de lei pe noapte. Da, deci dacă veniți și stați mai mult, luați-vă cardul la Istanbul. Și e valabil și la metro, și la autobuz, și la bărci, la feribot, la toate mijloacele de transport în comun. Și la WC-urile publice, pentru că sunt multe locuri unde sunt băi din astea, WC-ul public, unde poți să mergi, dar doar cu cardul de Istanbul Card, nu poți altfel. Da, de multe ori mi s-a întâmplat să caut baie și să nu pot să plătesc cu bani. Da, nici cash nu se poate, tot e cu cardul respectiv. Asta e al nostru? Nu. Nu. E interesant cum ne simțim când ne întoarcem după ce am călătorit vreo 9 luni, cum a fost data trecută sau acum un an și ceva, în Istanbul, adică din Istanbul când plecăm e cumva sentimentul ăla de a pleca în necunoscut, adică descoperim locuri noi și culturi noi. Și acum când ne întoarcem în Istanbul după mai multe luni în care am fost în zone din astea
despre care știam doar din ce citeam sau ce urmăream pe internet, e altfel experiența, adică e altfel sentimentul. Pentru că deși ne întoarcem la ceva cunoscut, adică mergem acasă, nu ne mai simțim la fel ca atunci când am plecat. Avem alte experiențe și cumva ceea ce am văzut și am trăit în lunile astea ne-a schimbat cumva perspectiva asupra lumii, să zic așa, adică asupra ceea ce știam din auzite sau din ce vedeam pe internet și ceea ce am trăit acolo. Da, cumva sunt două stări care te încearcă în momentul în care te întorci dintr-o călătorie așa lungă. Ne bucurăm că mergem acasă pentru că o să ne revedem cu ai noștri și o să ne întoarcem la o rutină pe care o aveam și înainte să plecăm, adică nu ne mai schimbăm cazarea așa des. Da, te întorci la treburile alea pe care le faci când ești acasă, dar în același timp e și un sentiment ciudat pentru că știi că se termină călătoria asta de un an și ceva. Și te întorci și recunoscător și te gândești că ai văzut atâtea locuri diferite, atâția oameni diferiți. Am învățat o grămadă de lucruri și, nu știu, sunt mai multe sentimente așa cu care te întorci. Da, cumva am descoperit alte țări unde ne-am dat seama că am putea să ne acomodăm foarte ușor și faptul că ne-am extins cumva area de cunoaștere și de zone unde ne-am simțit confortabil înseamnă un mare plus, mai ales în contextul ăsta în care e acum situația în lume și se întâmplă atât de multe schimbări și sunt atât de multe lucruri care par așa cumva în necunoscut, adică foarte multe variabile care se schimbă și în sensul ăsta cred că e întotdeauna bine să ai cât mai multe opțiuni, adică să poți la un moment dat dacă ești nevoit să schimbi, nu știu, țara în care locuiești pentru o perioadă sau chiar și continentul, să ai cât mai multe variante, adică să știi că ai putea să adaptezi în mai multe locuri, să știi cumva care sunt punctele de reper, ca și stil de viață, ca și opțiuni, nu știu, alimentare sau cum să zic, ca și variante de cazare, cum te simți din punct de vedere al climatului, unde te simți confortabil și mai ales cum te simți printre oameni, pentru că cred că asta e cea mai variată, așa vastă experiență, faptul că am stat printre oameni din diferite culturi într-un timp scurt. Și așa ne-am dat seama cum sunt oamenii, cum putem să-i percepem mai ușor, cum putem să ne dăm seama unde ne simțim mai confortabil și mai ales că nu am stat sau nu am experimentat viața asta doar așa ca și turist, adică să vizităm doar locuri de turiști, ci am stat mai mult în zone unde neapărat erau mulți turiști și în zone unde erau cartiere locale și cumva experiența asta înseamnă mai mult decât doar, nu știu, o excursie sau un sejur turistic. Noi o să continuăm vlogurile, o să fie în continuare videouri pe canal, doar că o să filmăm o perioadă din România, până când o să mai urmeze o nouă călătorie în afara țării. Ne e doar să mergem pe munte, să facem trasee, să mergem la cabane, să mergem cu cortul și imediat ce o să fie vreme bună, o să venim cu vloguri de pe munte pe canal. Așa vrem în momentul de față. Adică de asta ne e cel mai dor când ne gândim la acasă. Pe lângă familiile noastre, ne gândim că ne e dor să mergem pe munte. Da, acum să vedem cum o să ne simțim când ne întoarcem acasă, pentru că și asta va fi o experiență. În sensul în care, după călătoria în Turcia și Georgia de anul trecut, ne-am întors acasă, dar cumva Georgia și Turcia nu erau așa diferite ca și stil de viață și, da, față de România. Adică Georgia era un fel de România din anii 2000, poate Turcia avea multe în comun cu România, mai puțin, erau chestii culturale diferite și așa religioase sau tradiții, dar nu era atât de diferit cum a fost în Asia de Sud și de Sud-Est. Da. Și atunci o să fie interesant cum o să ne reacomodăm, să zic, pentru că adică tu cumva vii diferit dintr-o experiență genul ăsta și în funcție și de asta o să vedem cum o să decurgă lucrurile, adică dacă o să stăm mai mult în România sau în termen mai scurt. Adică dacă o să vrem să petrecem mai mult timp acasă în sensul de a merge pe munte, atunci probabil că o să stăm și primăvara și vara, poate și toamna, pentru a putea să
surprindem toate anotimpurile astea în care natura se schimbă foarte repede și sunt diferite peisaje. Da, și acum o să mergem la cazare și urmează să pornim spre casă în zilele următoare, spre casă cu un autocar. O să mergem, Da, nu mai mergem cu avionul pentru că preferăm cu autocar, adică Asta ca să nu mai avem limită de bagaj. Am mai făcut cumpărături de pe aici și nu vreau să mă mai gândesc la limită de kilograme. da, și asta și pentru că nu prea suntem așa, cum să zic eu, pasionați de asta prin aeroporturi și atâtea controale și Da. verifica bagaje de 3-4 ori și da, cu autocarul chiar dacă e puțin mai lung drumul, dar e și mai ieftin pentru că e undeva la, cât vine, $32, cam așa, De sau de persoană. euro, de persoană, da, Da. până la București. Deci la mult București, Și după ce o să ajungem în București, o să luăm trenul probabil. până acasă. Da, ce am zis că vă spunem și am uitat. E că a fost ciudat atunci când am ajuns în aeroport, că am întins buletinul la vamă, la intrare în Turcia, cu gândul că o să evităm să mai avem încă o ștampilă în plus în pașaport, pentru că încercăm să păstrăm cât mai multe pagini în pașaport goale, având în vedere că noi călătorim destul de mult. Și am întins buletinul și atunci mi s-a zis că nu buletinul, că ne trebuie pașaportul. Și noi am zis, păi bun, da, suntem români, știm că s-a schimbat asta, că putem să călătorim doar cu buletinul. Ideea era că noi veneam dintr-o țară unde nu puteai intra doar cu buletinul, adică din Oman, Oman. și poate și asta era un motiv pentru care să-și ceară pașaportul. Că nu am insistat, adică nu i-am zis la cel de la vamă că nu am pașaportul. I-am dat buletinul și biletul de avion și am spus că dacă e ok pentru români, doar buletinul, pentru că de ceva timp e suficient. Și mi-a zis că nu, pasport. Și atunci n-am mai stat, pentru că era și foarte multă lume în spate, era coadă și n-am mai insistat, că am zis că e suficient să îl rog să ne pună ștampila pe o pagină care deja este ștampilată și a fost ok, adică practic nu s-a ocupat o nouă pagină. Acum, nu știu, la ieșirea din Turcia poate încercăm tot așa cu buletinul, să vedem dacă funcționează spre Bulgaria și vedem. Dar sunt români care au mers doar cu buletinul după ce s-a introdus facilitatea asta pentru români. Acum nu știu exact care a fost motivul, dar e bine de știut că poate e mai indicat să ai pașaport sau să-l arăți dacă există variantă cu pașaportul. Sau să le ai pe ambele, Da, să da. fii sigur. Hai că trebuie mână. Gata, închei transmisiunea. Suntem gata de drumul spre București cu autocarul. Acum suntem undeva în parcul de lângă cazare. Aici în spatele nostru sunt bărcile și iahturile care sunt prin Istanbul. Aici sunt bagajele cu Dea, care așteaptă să mergem la autobuz. Că o să luăm autobuzul local spre autogară, că am plecat de la cazare pe la cât era 11:30 și autocarul e la 7 seara. Nu sunt autocare pe zi, doar noaptea, de la ori la 7, ori la 10 seara. Și atunci nu ne grăbim la autogară pentru că o să stăm acolo și atunci mergem așa încet. Azi e prima zi când e soare. Da. Adică acum e perfect senin, după cum se vede, nici măcar un nor, nu se arată deloc zăpadă sau ploaie. Acum n-am prins alte zile de genul ăsta cât am stat, dar asta e, măcar e bine că azi nu e foarte frig. Da, am plecat pe la 11 de la cazare pentru că atunci era check-out-ul și lângă autogar e un mall și probabil pe acolo o să stăm astăzi până de seară când avem autocarul. Da, o să lăsăm bagajul mare la Autogară și firma la care... luăm rucsacii mici în care avem laptopurile cu noi. Da, poate ne lucrăm ceva, mai mergem acolo. Este un mall mare pe care le știam de când am fost data trecută în Turcia, când am plecat din Bursa și atunci n-am mai stat în Istanbul deloc, am luat direct autocar la Bursa, de la Bursa la Istanbul și am stat doar în autogară vreo, tot așa, 5-6 ore. Da. Am ajuns la autogară. Asta cred că e cea mai mare din Istanbul. Sunt mai multe autogari, dar asta e autogara principală. Da, autogara Esenler se numește, chiar în zona centrală, să zic, pe partea europeană. Că mai este autogar, cred că pe partea asiatică a Istanbulului. Deci pleacă toate autocarele spre destinațiile din Turcia și spre țările din vecinătate. Adică sunt autocare spre Ucraina, Moldova, Grecia, Bulgaria, România. Da. Și toată zona asta balcanică. da.
Și aici sunt foarte multe companii, cam toate merg în majoritatea orașelor și dacă nu ai bilet, de multe ori găsești loc chiar și înainte cu câteva ore de... Dar chiar toate companiile sunt aici, sunt o mulțime de birouri. Da, noi când am mai fost în Turcia, v-am spus că luam bilete de pe platforma Obilet. Dacă cumva nu ați văzut vlogurile alea, vă spunem și acum. Da. Și acum am luat biletele tot așa de pe platforma Obilet. E un fel de platformă online de unde poți cumpăra bilete pentru autocare din marea parte din zona asta a lumii, chiar și din România mai nou. Da. Și ce e interesant că s-a schimbat puțin firma, adică noi ne-am rezervat la firma cu care am mai fost de 2 ori în România, La VIB. la VIP Turism, da, și acum de acolo ne-au trimis la alt birou, unde scrie și VIP, dar e Ulusoi. Acum sperăm să fie ok, pentru că până acum experiența cu VIP a fost super ok, adică șoferii de treabă, conduceau bine. Acum o să fie ok, ce poate să fie rău. Pe un bilet Istanbul-București am plătit 170 de lei. Nu? Da, aproximativ, dacă am luat în lire turcești, dar aia vreau să zic că s-a scumpit foarte mult biletul. Când a fost prima dată din Turcia spre București, era 800 de lire, adică undeva la 90 de lei, cam așa era atunci. Bine, eram în 2023. Acum un an și 2 Doi. luni, 3 luni, 5 luni. Acum 2 ani. Păi nu, că era în noiembrie 2023. Și acum suntem după un an și jumătate, cam așa. Da, corect. Da, și când am venit înspre Turcia ca să plecăm în Sri Lanka, era 900 de lire, undeva la 110 lei an, dacă am așa. Deci, inflația, și cred că am văzut că și benzina parcă s-a scumpit aici, și motorina, cam cu 1 leu la fiecare litru. Da, acum e ok prețul, comparativ cu, când ne uitam, de exemplu, București în țară, București-Deva sau București-Timișoara, 150 de lei biletul, cel mai ieftin. De tren? De tren, da. Da. Toate s-au scumpit. Dimitrovgrad bizim için daha iyi. Çünkü akramalı siz. Deci, până la urmă, plecăm cu Ulusoi, cum vă ziceam, Da. și noi am luat bilete pentru un autocar de 2+1, adică, Adică 2 locuri, erau 2 locuri pe un rând și un loc pe celălalt rând. ceea ce însemna mai mult Și- spațiu, adică mai lat scaunul, mai lat, confortabil. Da. Și era fotoliu. Da, așa am mers de obicei în Turcia, dar că acum s-a schimbat autocarul și e în acela clasic 2+2, dar acum nu e așa o problemă. Măcar e foarte curat, aia e bine. Da, asta cam de obicei era. Ne pregătim de un drum de 10 ore aproximativ. Sperăm că nu o să fie mai mult. Mă bucur că e destul de liber și probabil o să cam stăm câte unul pe 2 scaune. Da, adică ne mai mutăm dacă nu e foarte aglomerat. O să încheiem aici vlogul. Mulțumim că ați fost cu noi în toată călătoria asta. Și ne revedem în vlogul următor de acasă, De România, probabil, da. din România. Și până data viitoare, Igionar Arcadașlar și Doamne ajută, sănătate!